Bă, dar ceva de mâncare aveți aici? Dom'le, dar noi așa facem numai cafea. Mie nu mă interesează ei. Ei ne-a mânca. Dom'le, dar Dacă trebuie să dau un zvanot. Dă mermane la voi. Și eu, dacă ceva ne sunăm. Apși, poți să-mi propui un aperitiv? dacă avem pâine neagră cu mustrat gros, ca de câine. Ce, uite ei. Eu pâine neagră nu mănânc. Altceva. Ceva dulce ai? Avem gin. Dar și genul dulce? Hai, dulce, vino, dulce. Nu. În meniu, ce ai în meniu? Dacă avem așa un meniu interesant, o ușă, Pentru ce? să ieși pe dânsa și să o fuți înapoi. Nu pot, brat. Am rac. Ți aduc o halbă de bere? Pentru ce? Dar pe acolo pivă cu rag, ca lume. Bă, ia zi-tu-ni. Ai cochii. Am, Deci nu e unul. dar pentru ce? Dar puteți lumea asta trebuie să aibă cochii, brat, dar eu n-am. Da, dar nu pe mine. Ladna, hai ia de cafea.